Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la Ferma Grădina Bio. Suntem aici cu prietenul nostru și a pus ceva la față să nu-l recunoașteți. Dar e de soare. E de soare. Deja s-a apucat. Eu am venit mai târziu. Acum e vorba de domnul Michael Jackson. Nu? Sau nu? Nu știu, să vedem. Gică Popescu. Gică Popescu sau o fi Irina Login. Mai știi? Da, să vedem, încerc să-l prind la față, dar nu, n-am cum. Trebuie să vin pe partea asta altă. El lucrează de spor, cu spor aici la locație. Trebuie să găsesc alt loc. Așa cred că e cel mai bine. Să-l vedeți pe Michael Jackson în acțiune. Ce face el acum? Că am avut câțiva cred că e de ajuns. Trebuie să facem aici un fel circ pentru oameni. Ce zici dacă îți dărâm scara? Păi altfel nu se mai uită nimeni aici la noi, nu? Că asta caut oameni, nu să faci ceva. Dar ca să iasă ceva mai important. Da, eu așa zic, să-ți dărâm scara. Face niște ramforsări cu lemn pe schelet, după cum observați. Eu acum vă dați seama că n-am cum să stau eu să filmez tot ce face el aici, dar cam asta va fi, vom mai face un episod la final. El și-a pus chestia asta pe cap de soare, foarte soare, e foarte cald, e foarte mare nebunie. Da, și-a adus aici duba cu scândură. E scumpără, e scumpără, auzi? E scumpără. Am auzit la oameni, și cât costă metru de lemn? Sau cum ai luat? L-ai furat, l-ai băgat în traistă? Cum ai fugit cu el? L-am găsit acolo, pe colț. Pe colț, a? Unde naiba? E foarte scump. Foarte, foarte scump față de ce știam noi. Eu le-am spus la oameni că nu o să te coste mai mult de 5.000 de euro loc asta... Căsuța ta, depășești costul ăsta de 25.000 de lei? Depinde, acum. Știi care e chestia? Depinde și cu ce material lucrezi. Acum am început să pun adaos. Dar până acum avem 5.000 de euro pentru tot. Bun. Așa. E greu, o? Hai să punem o pauză. Hai că uite, ne spune un element important domnul Michael Jackson alias Florin, sau invers, Florin alias Michael Jackson. Unde ați fost, domnule, la filmare? Ce ați făcut? Hai de să te ajut și eu. Hai să fac și eu ceva, să nu zic oamenii ăștia că bă, tu nu faci nimic aici. Exact cum e domnul de la Cabana Minunată, care săracul, el filmează și atunci toată lumea se ia de el că el nu face nimic, dar nu poți să și filmezi, să și... Așa. Opa. Așa. Nu mai mișcat. Nu mai mișcat. Da, am băut apă. Da, chiar mă. Gata? Gata, Dino. Zi, domnule, la ce ai filmat ultima oară? Cu? Spune, sau audă oamenii. Păi n-am voie că scrie în contract, că n-ai voie, bă. N-ai voie, a? Dar la nevasta lui Vele. La nevasta, păi da, mă, așa, nu-i spune numele. Spune cine e. Deci nevasta lui Velea, o știe cineva? Ia, dacă o știe cineva pe nevasta lui Velea, să ne spună și noi aici în comentarii. Ia, tot eu să țin, a? Așa, bine. Pune bolobocul pe degetul meu. Deja pe degetul meu. Hai să fac și eu puțin circă. Altfel nu se mai uită nimeni la noi dacă nu-ți trag scara. Ha. O, dă-te înapoi. Așa? Cam asta. Ții, da? Țin. Trage mai spre tine puțin. Trebuie să fac invers, să țin cu mâna dreaptă, cu stânga țin mai greu. Aia e? Parfum.
Ia uite, m-am priceput și cu mâna stângă. Deci o să apari într-un video ceva, va fi un clip de muzică? Cred că un clip de muzică. Și tu ce o să fii acolo? Tot ăla cu mielul? Că mi-a mai zis cineva. Doamne, știți pe Michael Jackson? Da, bă, știu, e ăla cu mielul. Așa. Nu mai e miel, e un țap. O capră, ce-i? Da, vedeți, prieteni, deci ce facem noi acum? Vom face aceste ramforsări cu lemn. Și de ce facem cu lemn? Haideți ca să vă zic. Facem cu lemn pentru că lemnul e mai ieftin ca fierul, nu? Da, ce ai? Hai că dacă n-am microfon, cred că te auzi destul de rău dacă nu vin de lângă tine. Ce ai, băi? Deci nu ne-ai spus cât e lemnul, cât costă? 20 de lei bucata, de 15-8. De la depozit. La magazine de-astea sunt mai scumpe? Mult mai scumpe. La depozit ăsta simplu e mai ieftin. Un depozit de cartier. La magazin e 40 de lei. Ăsta. Dar e atâta tot că e finisat. Asta zic și eu aici, că nu știu dacă s-a auzit, că nu-mi dau seama dacă te auzi pe filmare. Deci la magazine mari 40 de lei, la depozite de-astea mai mici 20 de lei. Acum vine domnul Michael Jackson aici și va pune o de-asta, cum îi zice, o... Ce pui mă acolo, ia spune. Ce e ăla? Mol șurub? Ce bine merge și așa, prost. Merge sus, gata. Așa, da. Și ce, cât e spațiu între astea două? Din 60 în 60. Aha, și mai faci ramforsări și orizontale sau în diagonală? Nu. Nu? Nu, că o să vină rigips prins, prin interior o să vină... Rigips și pe baș vată minerală sau polistiren? Vată minerală, polistiren. Păi ori vată, ori polistiren. Nu, și vată și polistiren și spumă. A, deci ce am făcut? Am crescut costurile de la 5.000 de euro la cât am ajuns? La 6.000? 6, nu ți-am zis că 6. 6? Dă-mi boloboc. Gata, căutăm un boloboc, s-a găsit. Ia un boloboc. Și ciocănelul, mititelul, ia uitați-l aici pe ciocănelul. Vezi că se mișcă din coadă ciocănelul. Să-l băgăm să într-o găleată cu apă. Ca să nu mai miști ciocanul, trebuie să-l bagi în apă. Sau în ceva umed. Ceva umed, depinde ce găsești. Dăm și un șurub dacă tot ești pe faza, arată-le și șuruburile. Ia uite, vezi ce șuruburile sunt. Doar unul singur îți dau? Unul, da. Uite, sunt niște hol șurupuri de-astea autoforante. Bă, da. Ce deștept sunt. Care trec prin fier cu pastilă mare. Asta îți mai trebuie, bolobocul? Nu? Nu se pune în jos. Așa. Vedem aici ce face domnul Michael Jackson. E greu. Mai lasă-l ca în rezervă. S-a emoționat, mă, că e pe filmare, știi? Nu, e bă, de-asta, da. E greu să-l ții dacă nu ai asta cu magnet. Uite, vezi? Hai că mâine e dat, gata. Uite, vezi tu? Aviz pentru ăștia leneși, ca și mine de altfel, care spun că nu se poate face nimic. Se poate, domnul Michael Jackson, dacă vrei poți să faci ceva? Ca naiba, atunci când vrei și trebuie și e urgent. Bun, dar să te întreb altfel. Simplu de tot, o întrebare foarte simplă. Cât e manopera pentru ce faci tu aici? Cât e manopera? Ei, ce dracu, mă, ești nebun? Nu? Mi-a cerut prietenește, fii atent. Ia, stai așa și nu fugi că să se audă și microfon. Trebuie să-mi iau la valieră. Prietenește, mi-au cerut doar 5.000 de euro. Prietenește, ține cont. Manopera. Da. Și neprietenește cât e? Neprietenește, cred că e undeva la 8.000. Și se mai pune adaosul de... Cu interior cu tot. Ah. 5.000 cu interior cu tot, ai înțeles? Ia, uite ce bea la țuică. Ce fac, mă, bei țuică în timpul programului? Bă, băieți, ne apropiem de final cu video de astăzi. O să mai filmăm aici cu Michael Jackson. Ia pune în linie, mă, ia când deschis să se văd. Ha? Nu se vede nimic, zici că e unul singur. Scândurile ce am pus mai. Păi asta e, dar trebuie să mă uși pe aici, mă, băieți, că am scânduri și să nu mă lovesc să-mi prind nasul pe aici. Deci dacă venim pe ăsta și ne uităm, e pe drept, nu se vede absolut nimic. Ha? Jumecherie. Zine și nouă fierul de cât e. Fierul ăsta l-am cumpărat, e 130 de lei, bara la 6 metri, 3
lățime pe 6, nu, 3 lățime pe cant. Vine 6. 6 pe 3, mă. Așa. Bine, mă, băieți, vă mulțumesc 6, tuturor. 6 pe 3, dar e cel mai gros fier, e de 4. E de 4 în carne.